Prezența noastră aici este deosebit de importantă. Este un loc unde putem să vedem și ce se întâmplă în alte țări și în alte companii, să avem o imagine mai bună despre potențialii furnizori din Europa și din lume pentru proiectele noastre. După cum știți, noi avem o serie de proiecte importante. Un proiect care se apropie cu viteză este retehnologizarea unității 1 de la Cernavodă, care înseamnă dublarea duratei de viață la costul aproape a jumătate dintr-o unitate nouă. Adică ori avem de ales să oprim și să o demolăm, ori avem să dăm o sumă de bani și să prelungim durata de viață. Mai avem proiectul de finalizare a unităților 3 și 4 de la Cernavodă, proiectul reactoarelor mici și mijlocii și o serie de alte proiecte adiacente. Aici sunt și o parte din partenerii noștri. Chiar ieri am avut plăcerea să semnez în numele companiei un acord cu partenerii canadieni pentru retehnologizarea unității 1, adică contractul de echipamente cu ciclul 1 de fabricație și de închirierea sculelor speciale pentru operația care se va face. Se înlocuiesc anumite elemente din zona activă și acolo, sigur, sunt măsuri de siguranță foarte puternice și sunt și niște scule performante cu care se face această operațiune. În momentul în care vom avea și unitățile 3 și 4 în funcțiune și prima baterie de 6 module al reactorului modular, în momentul ăla vom deveni mult mai vizibili pe piață. Nu ne vom dubla poziția, pentru că totuși sperăm că o să crească și consumul în timpul ăsta, dar oricum vom fi undeva pe la 30-35% din energia electrică din România. Am avut de-a fel și întâlniri cu Framatome. S-a semnat un memorandum de înțelegere, problema producerii lutețiului în reactor. Lutețiul e un izotop care are aplicații medicale foarte importante și este cerut pe piață. Și, sigur, am avut și multe schimburi cu multe alte companii din Europa și foarte multe întâlniri. Nuclear Electrica acoperă cam 18-20% din necesarul de energie electrică al României și în jur de 35% din energia fără emisii de dioxid de carbon.